Uite-l, uite-l. Arată-i cu deget. Măi, ce mă? Vezi mă, tataie. Nu. Băi, nu te pula mea. Nu vezi cine, uite-l. Da, da, se poate, da. Bă, stau jos pe cap. Bă, Ce? bă. Băi, pulă. Noi te vezi ce mâncă. Mâncă tu cu bă, că ne-am zis. Băi! Omule, nu mă fute! Stai! Stai, să nu mă supăr! Auzi! Așa nu se capă să fie greșea aia! Îți sună telefonul! Îți sună telefonul, auzi! Auzi! Se luptă de o oră, nu mă să făcără! Acolo eu sună, la măta! Păi tu sunat, tu vibra! Ia la pula mea! Pune o greșe, o flac. Hai mă. Băi, ia, ajută pe gardul. Nu văd că pune flaca aia, mă, dă-l în pula mea. Ce-ți ia? Ce-i scos? Bă, vezi că dacă vedeți, ai avut 2 bifuri. Știu. Bă, băga mea, pula, măta, unde? Vine. Pula, măta. Hai că nu, nici. Băi, mergem, eu o ia pe măta la pulă, moare. Zizeu, zizeu. A fost? Dar cine era să dea berea sau nu? Pipa. Pulă. Uite, să duce 2 beri. Pipa te-a sunat. Să duce 2 beri. Unde? Pipa, mă sunat. Ia uite, ăsta mă lovește, uite. Bei 200 sau. Vai. Vreo problemă? Da. Ce mă, nu eu. Uite, s-a murdărit. Nu Nu mai pune în cap că te murdărit. Da, da, pula mea. Ia-o! Ia aici. Ia-o! Uite, ăla e motor tău, a? Ce lag. Îi dă acumulator la lui. Da, Adleu e mai mare, mă. Da, bă, e mai mare, cală. Motorul tău e mai mare, a? De cât e? 49. De 50. De 50? Și cât merge? Că mergi. Da, păi vreau 100. Merge, 120 la bol. Nu merge. Are chiar. 120 la bol. Are atâta. Da. Nu-l vinzi. Nu. Adică 100 de milioane sau pe. Nu, nu. Pentru că i-am dat 18 milioane. În lege l-am luat. Da, mă, 80 de milioane la plăcă. Păi să-l dau 100. Nu vreau să-l dau. Ăla. Și îți plătesc și rata. Sau am 80 de milioane la plăcă. 80 de milioane. Ba, îți cumpăr. 20! Ca